Aslan? Aslan înseamnă în turcă leu. Da. Am aflat în serios. Da. Noi când i-am dat numele ne-am gândit la crâncile din Narnia. Și așa pare. E copil, na. Da. Ia uite, uite, Hei, uite! hei. Vrei să-l iei pe soțul meu? Să dai mâna cu el? Am jucat și eu cu ceva. Da. Ia că-ți dau acum în picioare. Să te ia. Ia de gheare. E pui ăsta. Da, e tare jucăuș, că e pui, da. Am ajuns și la ursuleți. Vlad, stai mai departe. Stai mai departe să nu-ți dea cu laba. E șanțul ăla. Te-ai oprit unde trebuie, dar genunchiul tău era un șanț. Paddington, da. Ce mare, ce Paddington! mare e ăsta? Păi e bărbatul. Ce frumos sunt! Bună! Stați cu noi? Ca și koala? Păi de ce se numesc urși? Chiar pui. Păi nu, mai au cam o lună. Ia uite, se pupă! Sunt soț și soție. Vladimir și Angela. Așa îi cheamă. Vă plac? Și ce tot așa? Puneți mâna pe ei? Puneți mâna pe ei? Nu, că ăștia n-au ghearele retractile și te-a dat în... Paddington! Are muci. Cum ți se pare, Deria? Sunt frumos? Nu mai știu, nu era așa. Era mai departe gardul. Poate mușcă ursul ăsta? Păi da, te poate. Uite ce gheruțe are, vezi? Cu gheruțele alea te poate... Îl trage așa spre el și te mușcă pe urmă. Te sfâșie. Ei. Băi, aia ce? Trebuie să le facem curat, nu? Pui, da? Nu pile cu focul și... Da, nu fură A, deci vine la tine și atacă, mi nu? le Nu bagi vin în să se joace, viață. dar sunt bolovani și... Bă, uite, am intrat să iau niște lemne cu câteva săptămâni, am venit să mi-a dat un cap, m-a pus în curs. Sunt din România ăștia? Hmm? Sunt din România, nu? Că avem destui urși noi. Nu mai mergeți în departe după ei. A, deci nu că vine să te atace, nu te joace. Da. Ia uite Deria la mine. Deria. Când a văzut că am costum, s-a pus și el în curs lângă mine și stă așa la mine. Bă, îmi pare rău, n-am văzut. A plecat ăla. A, deci sunt domesticiți și așa, mare. Da, cred că au, da. Mănâncă doar o dată pe zi, nu mănâncă într-una. E frumos? Îți place? Ursulețul? Mai venim aici? Vin la tine, e? A venit și cerbul la noi. Mergem mai aproape. Nu le face nimic. Nu ne face. Nu ne face, auzi, sau. Tati e primul. Dacă lăsăm, nu putem să punem mâna, că atunci să zic. Faci crescutele, nu? Dar sunt curioși așa, văd că toți vin la oameni. Nu? Da. Toate animalele. Mâncare. Mâncare nu. N-am luat nimic de mâncare. Uite, foarte frumos. Frumos de aici. Că să le dăm de mâncare. Da, să venim cu ceva. Păi da, el nu știe că n-ați adus. Îmi pare rău. Dar abia am venit noi. Acum s-a convins, pleacă. Bă, dacă nu aveți mâncare, nu sunteți interesant. Ce frumoase sunt! Mere, morcov, pâine. Eu trebuie să pui merele la mașină. avem Ăsta un Da. este pui de un pui de cer locătar. Auzi, pui de cerb. Nu s-a să-i crească. Coacne. Că nu i-au crescut, probabil. Păi uite, dacă te uiți atent în cap, are două butoane acolo. Trebuie să-i crească, mama. Este încă mic, e pui. Și ăla. Ăla e muflon, a zis. Da. Sunt O oaie fete. sălbatică. Oaie, da, o uiță. Fug. Uite. Apă. Miel. Apă. Ăștia sunt pui de anul ăsta. Uite. Mai sunt. Aici. A, uite, aici s-au făcut pline de noroi, vezi? Aici este E Mocir la lor. Bambi. Uite-o pe Bambi. Bambi. Are pete. Are pete pe ea. Uite. Astea sunt rațe. Da, se surațe. Bată mari. Ce sunt astea? Care? Tot un fel de rață, dar altă rasă.
Se spală. Păi nu știi că rațele se bălăcesc? Așa le place la rațe, apa multă. Uite și aici, deci așa sunt frumoase. Uite frumos la menagerie în Dâmbovița. Place de el? Nu știu. Babuin are fundul. Uite, pune mâna pe ea, nu vrei? Matilda. Dar mai vă vedeți că stați toți? Nu mai se vede Matilda. Vedeți la caca, da? Aveți grijă să nu călcați în caca. Îți place? E frumoasă? Nu poți să-ți bagi săraci copii. Haide, mergem mai departe? Da, Se vede. La maimuțe. da, la babuin. Babuinul. Babuinul cu fundul. Ce facem aici la grădină? La iepuri. Nu, preferații tăi. E nenorocire acolo. Da. Păi da, mă, dar au făcut oraș în junglă. Da, da, da. Ei au intrat Hai, peste intrați. maimuțe în casă, maimuțele peste ei. Ura! Uite, iepurașii, că tot o să răi tu iepuraș de ziua ta. Ușor, așa, ușor de să ca să poți să pui mâna pe ei. Mulți iepurași. Uite, a pus și Isaac mâna. Uite cât de frumos e ăsta. Ăla e cu fiica. Ăla de jos, ăla cu ochii Are ochiul roz. Are ochii roz. N-are urechi. Care? Ăla de jos. Uite, ăsta e cel mai frumos. Da. Ăsta e cel mai frumos de ea, uite. Cu urechile în jos. Vezi? Și e cel mai jucăuș. Ușor, ușor, mami. Îl iau în brațe. Ușor. Nu așa, nu vă... Nu, ușor, da? Deci cred că se lușă, uite. Ce frumos e. Dar ce rasă e ăsta? Belgian. Belgian. Ai intrat acolo. Are ochii roz, aia vezi? Uite și papagalii, ați văzut ce frumos e? Uite, aici ederia sunt ăștia care îți plac ție. Are comic. Porcușor de Guinea. Îmi plac. Îi trag câini aici. Mă, de mici sunt ăștia. Isaac tot. Aia neagră. De ce așa mare? Așa este, nu știu. Alea ce sunt alea? Așa sunt niște porumbei sau... Nu știu cum se numesc. Are pui. Turturele, eu. Torturele, da. Ia uite, au intrat căței. Dar de ce? Porumbei. Uite cum e, uite. Hopa, hopa. Unde e ăla cu urechile în jos? Eu mai știu că câți iepuri sunt aici. Uite și papagali. Ăștia. Acolo e. Uite și pui de rază, s-au făcut mai mari. Hopa. Dă-ți afară. Cățel. Papagal. Și cățelul ăsta. Uite ce a fost și tot aici, uite. Ce frumos e, l-ai prins. Ăsta îmi place. E frumos tare. Hai, stai și tu, Isaac, ca găiel. Împreună, da? Îl ții bine, da? Am zis că îl ții bine. Gata. Hai, ieșim? Nu mai merge. Vino! Porcii, Mistrețu și Mangalița. Repede! Unde-i gălbior? Vino, papagal! A, i-am văzut, da, da, da. Acolo